din ce colț de lume au apărut otomanii în Anatolia și ce le-a permis să devină un imperiu. Otomanii sau elemente din diferite triburi care într-un final au construit conglomeratul numit Casa lui Osman au venit undeva pe la jumătatea secolului XIII din estul Anatoliei și beneficiind de suportul sultanului Seljucid, care conducea de la Konya, au fost colonizați în zona râului Sangarios, în apropierea bursei de Aschi. Erau, să zicem așa, dintre cei mai mici și mai puțin importanți în Anatolia, mult mai importanți decât ei erau Germianizii, erau Karamanizii, iar pe coastă erau emiratele din Aydin și din Menteșe, care sunt pionierii pirateriei anatolienilor, nu spun musulmanilor, nu spun turcilor, pentru că acești pirați erau un amestec de greci, italieni, catalani, turci, care recunoșteau ca emir, ca șef al lor, pe unul care se nimerește să fie turc ca etnie. Asta nu înseamnă că toți oamenii lui sunt turci. Care este norocul turcilor în toată această chestiune? Probabil că ați auzit de conflictele grave, de războaiele civile, ca să zic așa, din Imperiul Bizantin în prima jumătate a secolului al XIV. Sunt două mari, ceea ce contează pentru noi și pentru otomani acum este cel de-al doilea, în care s-a bătut Ioan, al cincelea paleologul, cu uzurpatorul tronului său, Ioanis sau Ioan, al șaselea Cantacuzino. E bine, acest Cantacuzino a lucrat foarte mult cu, și Ioan al cincelea a lucrat cu mercenari, însă cel mai de succes în recrutarea de mercenari s-a dovedit a fi Cantacuzino. Cantacuzino a lucrat foarte mult, bineînțeles că otomanii, nefiind ei cei mai mari actori pioni în estul Mediteranei, în Levant, a lucrat cu cei din Aydin, despre care v-am vorbit înainte, că erau puternici mari și ăștia erau cei mai importanți ca pirat și ca mercenari. Numai că Umur Pașa din Aydin moare în timpul unui asediu al cruciaților în Smirna, capitala sa, în 1348 și omul nostru, Cantacuzino, se vede dintr-o dată fără un partener de încredere care să-l alimenteze continuu cu mercenari experimentați. Și atunci, soluția de criză a fost recurgerea la serviciile lui Orhan, care deja conlucra cu adversarii lui Cantacuzino, cu paleologii, cu regența, cum se mai numește, și îl angajează pe acest. Cum îl atrage foarte mult de partea sa? Dându-i de soție pe fiica sa, pe fiica lui Ioan Cantacuzino, Teodora. Și atunci Orhan devine ginerele lui Cantacuzino, care la final câștigă conflictul, cel puțin episodic, apoi într-un final este forțat să abdice, însă până să abdice, otomanii lui Orhan stabilesc un cap de pod sustenabil în Balcani.